Așa. Unde era mouse-ul ăla? Așa. Bun. Să fie frumos. Aici tușesc. Aplaud. Încă o dată. Mic check. Hai că merge sunetul. Cred. Hai să mai reglăm un pic. Ăla-i. Perfect. Un pic de zoom. Bun. Să dăm drumul la treabă. Dubla numărul 2 pentru că la prima se pare că n-am avut sunet și bine că m-am prins și n-am tras tot clipul așa. Bine ați venit, dragilor, pe canalul Vlog Tehnica la un nou review de monitor. Iar astăzi este, zic eu, destul de interesant și vă zic imediat de ce. Pentru că astăzi avem un monitor de la TCL. Sigur, îi cunoaștem din zona de televizoare, dar cel puțin eu este prima oară când întâlnesc un monitor de la TCL. Acum nu e cale lungă de la televizoare la monitoare, dar asta nu înseamnă că este același lucru. Nu înseamnă că dacă faci un televizor bun, faci un monitor bun. Pentru că lucrurile sunt un pic mai complexe, aș putea spune. Dar zic eu să-i dăm drumul la treabă după intro. Sper să se audă bine. Încerc o treabă nouă cu lavarelele astea. Te-am pus chiar două, o să vedem stânga-dreapta, cum se aude stereo, alea. Smoldrig-urile astea cred că sunt foarte interesante și nu mai stăm cu chestia aia mare așa. Cum vi se pare treaba asta? Mă rog, haideți să vedem, pentru că mi-am făcut și câteva notițe înainte să încep acest clip. Monitorul de astăzi este un TCL. Un TCL ultra-wide de 34 de inch, se vede și aici chiar pe display, care este curbat, are o curbură de 1500R și este mini LED. Aici vine partea interesantă. Mini LED și spun ei că are peste 1100 de zone. Cred că, dacă nu mă înșel, 1152 de zone sunt în total. Ok, mi se duce bateria, trebuie să pun stop. Deci, vă spuneam, are o curbură de 1100 plus dimming local zones, HDR 1600, certificarea este display HDR 1400, dar ei spun că peak brightness este de 1600 de niți. Ceea ce zic eu că este foarte interesant și da, pot să confirm, este un display foarte luminos, mai ales când îl pui în modul HDR, acolo cred că strălucește destul de mult, ca să zic așa. Dar hai să trecem un pic pe niște detalii ale monitorului. Partea de design. Mi se pare că vine într-adevăr cu un look fresh. Da, este destinat gamingului și da, are un design destul de drăguț pentru zona asta de gaming. Pentru că pe spate are o combinație de alb cu negru, mi se pare chiar drăguță. Are acest picior, să-i spunem, tot alb cu negru, alb pe o parte, negru pe o parte, dar care are o deschidere, deși este destul de mare, are o deschidere destul de largă, ca să nu te încurce atât de mult în zona aceasta. Dacă te duci cu tastatura, cu mouse-ul mai în față, te va deranja, zic eu, destul de puțin. Acum, ce mai este interesant? Că pe spate are și LED-uri. Am observat chestia asta pentru că inițial erau ascunse bine și nu observasem. Am observat pinii de când am conectat piciorul la monitor, standul, sau cum credeți voi că e mai corect, stand sau picior? Standul la monitor, ca să-l poziționez, am observat că are acolo niște contacte și am zis, ok, înseamnă că avem și LED. Și da, avem o parte de LED-uri chiar și pe spate, chiar și pe picior. Pe picior de asemenea mai avem și un text foarte drăguț, Inspire Greatness. Și pot să vă zic că de la prima vedere se simte destul de... îți dă un feel de calitate și că e destul de solid făcut acest monitor. Ce mai este de zis? Mai este de zis, la partea tot de design, este că pe partea aceasta avem și un suport de căști. De asemenea, îmi place că are un singur buton, un D-pad, un joystick de fapt, care poți să-l direcționezi pentru a folosi meniul, deci este ușor accesibil. Și de asemenea, tot la partea de design, că vorbeam mai devreme de partea aceea de picior, mi se pare foarte interesant că are un canal pentru cabluri, pentru management de cabluri pus în unghi,
astfel încât cablurile să vină oarecum natural, fără să trebuiască să le forțezi într-o anumită direcție, cum sunt altele, să le duci în sus. Vine destul de natural și cred eu că poți să le ascunzi cumva destul de bine. Dacă tot am zis de cabluri, hai să vă zic un pic și de conectică. Conectica este în felul următor. Și am să o citesc pentru că nu le știu pe din afară, dar avem două USB-A-uri, avem USB-B pentru a conectarea la PC, pentru că poți să spui mouse, tastatură și chiar și căști, și pentru că are, da, într-adevăr, și un jack de 3,5 mm, dar doar de căști, nu și pentru microfon, atenție. Mai are două HDMI-uri 2.1 și mai are un DisplayPort 1.4 și de menționat că are chiar și un USB-C care are și power delivery de 90W. Da, acel USB-C poate fi inclusiv sursă de imagine, ceea ce înseamnă că îți poți conecta laptopul și să te joci pe acest monitor foarte ușor. Poți conecta și mai multe surse. Poți conecta desktopul și laptopul dacă vrei. Deci cumva aș zice eu că este într-o zonă de fapt între gaming și office, pentru că are și KVM inclus și ai și picture in picture și picture by picture în meniu. Cu toate astea, dacă tot am zis la meniu, cred că e momentul foarte bun să facem o scurtă retrecere prin meniu și revenim chiar aici. De menționat că apăsăm pe butonul acesta de aici, foarte ușor accesibil, și avem Input, Display, Menu și Off. O să intru mai întâi în Input foarte scurt, pentru că vreau să vă arăt că avem HDMI 1, HDMI 2, DisplayPort și Type-C, dar intrăm în meniu și putem să vedem în partea de sus rezoluția, herții, prin ce este conectat modul, FreeSync Premium și HDR Off, și avem primul meniu Game Mode, unde putem să activăm sau să oprim FreeSync Premium, Dark Part Brightening, cât să reducă din zonele întunecate, Response Time, care am aflat între timp că cel mai bine se vede pe Fast, Normal, Fast și Fastest, Crosshair dacă vrem să ne punem timer, Ambient Light, unde putem să controlăm LED-urile din spate, care arată foarte drăguț, Refresh Rate, dacă vrem să vedem chestia asta, da, nu-mi dau seama unde se vede, dar sigur, ar trebui să o arate pe undeva. De asemenea, la display avem Local Dimming, High, Medium, Standard și Off, dar cumva mi se pare că cel mai drăguț este pe High. Poate nu neapărat în funcție de contentul pe care îl urmăriți, dar mi se pare că este foarte ok pe High. Acum, Brightness, Contrast, DCR, care nu este activ acum, Sharpness, Gamma și cam atât. Apoi, culoare să fie standard, warm, cool, sau o putem face după bunul nostru plac. Așa. Input iarăși, evident automatic în cazul acesta, dar putem observa că avem și picture in picture și picture by picture în caz că vrem să dorim, în caz că dorim să avem mai multe surse conectate, ceea ce mi se pare foarte important, pentru că are și KVM. Apoi, Scenario Mode. Avem Standard, avem Office, avem DCI-P3, avem sRGB, Adobe RGB și avem modurile de jocuri FPS, RPG, RCG, Movie, iSaver, eBook Mode. Din punctul meu de vedere se vede foarte bine pe Standard, dar oricare din moduri, inclusiv Adobe RGB sau DCI-P3, sunt destul de bune. sRGB poate e un pic prea jos, dar iată, DCI-P3, culori frumoase, pentru că are un spațiu de culoare mare, la fel și Adobe RGB. Dar zic că Standard este setarea cea mai drăguță. Apoi, setări. Avem limba, hai să vedem de curiozitate dacă avem limba română, dar nu avem limba română. Putem să ne punem shortcut-uri, ok, sigur. Volumul, pentru că avem și niște boxe incluse, dar și un jack de căști. De asemenea, KVM și dacă să încarce atâta timp cât monitorul este în standby, pentru că USB-C-ul are și power delivery, TDCCI, OSD position, mă rog, asta sunt chestii destul de relevante, să-l resetăm și informația cum ar fi modelul 34R83Q. Cam atât cu meniul. Haideți înapoi la review-ul nostru. Acum că ați văzut partea de meniu, haideți să vedem. Lucruri importante. Rezoluția 3440 × 1440.
cumva zice standard pentru tipul acesta de monitor de 34 de inch ultra-wide. De asemenea, TCL declară că are o milisecundă gray to gray, deci zice eu că foarte bine, și de asemenea are 170 de Hz. Ceea ce pentru genul acesta de monitor destul de mare, cred că este un refresh rate suficient de bun. În adiție la chestia asta, ați văzut deja la partea de meniu că are FreeSync Premium. Nu este neapărat bun numai pe partea de gaming, trebuie să vă zic un pic și de partea de culori. Culorile vă zic așa că la prima vedere mi se par că sunt destul de vibrante, dar și imaginea mi se pare destul de curată în același timp, dar cu niște asterixuri și o să le vedeți imediat. Spațiile de culoare. Spațiul de culoare. DCI-P3 97% acoperire, sRGB 99%, Adobe RGB 95% acoperire. Aș zice că not bad. Deci nu este într-o zonă de editare foto și nici nu aș recomanda genul acesta de panel pentru editare foto. Ăla a fost interfonul meu. N-aș recomanda, dar pentru Office și gaming mi se pare că se descurcă destul de bine. Pentru că în gaming, dacă setăm din meniu pe response time fast, parcă se numea, sigur ați văzut în partea de meniu, pentru care normal, fast și fastest, nu? Sper că țin minte bine. Pe fast mi se pare că se descurcă cel mai bine, iar partea de ghosting mi se pare că este destul de ok. Nu este ca la OLED, pentru că nu este un OLED, dar este destul de bine. Eu zic că este foarte... să nu exagerez. E bine, nu e rău, e bine. Evident că n-am făcut doar UFO test. Am deschis și Assassin's Creed, pentru că acesta l-am instalat pe acest PC la momentul de față și am testat să vedem cum se vede, cum este ghosting în joc. Aveți un b-roll cu chestia asta. Din punctul meu de vedere nu este rău cum se descurcă, însă în momentul când am pornit HDR-ul mi-a plăcut că într-adevăr are un efect destul de mare, adică HDR-ul nu e doar cu numele și într-adevăr scoate din acele umbre destul de multe detalii. Așa mi se pare mie, mi se pare că se descurcă excelent în zona asta de HDR. Dar hei, 1600 de nits și display HDR 1400. Cu siguranță eu am mers și am testat și pe testele care le facem de obicei, pentru că e un test foarte bun, există niște clipuri pe YouTube foarte bune pentru a testa ecranele OLED, chiar dacă nu este un OLED cel de față, este mini LED, dar și capabilitățile de HDR. Și am putut observa următoarele. Pentru că în modul fără HDR, culorile sunt foarte corecte și foarte naturale. Atunci când pornesc HDR-ul, n-aș putea spune că mai este chiar în aceea zonă. Deci aș folosi HDR-ul mai degrabă doar în gaming. Nu știu, de fapt nu, nici pentru filme l-aș folosi în mod normal pentru că se vede excelent așa cum este. Are acele local dimming zones destul de bune. Acum, ce aș vrea să menționez este că am putut observa că pe zonele unde se termină clipul, ca să zic așa, și zonele cu adevărat de negru și, cum era imaginea din clip, unde se văd obiectele și unde negrul ar trebui să fie negru, dacă stai la o poziție corectă în fața monitorului, ei bine, în cazul acesta, nu știu dacă poți face diferența față de un OLED. Mi se pare că se face tranziția foarte ușor, foarte clar, totul este definit bine și negrul este negru. Inclusiv la marginea clipului nu se vede că acolo e clipul, acolo nu mai e clipul, negru este negru. Dar dacă cumva nu stai la o poziție corectă în dreptul lui, atunci poți observa că există totuși niște zone de glowing. Da, asta se întâmplă pe mini LED în general, orice mini LED, adică nu e o vină a TCL-ului, eu zic că acesta cu atât de multe zone se descurcă foarte bine. Însă, dacă, de exemplu, ar fi să te uiți dintr-un unghi de sus, pentru că doar întâmplător am descoperit chestia asta, dacă te uiți de sus, vezi că există niște zone în care există acel glow, acel efect de glow. N-aș putea să-i spun spill, nu știu.
îi zic glow, efectiv de glow. Însă, stai normal, n-ai să observi nimic, mi se pare că este excelent din punctul ăsta de vedere. Cred că astea sunt lucrurile principale care le am de zis despre acest monitor. Mi se pare că... Iată, am mai observat ceva acum. Chiar aici spune clar Pantone Validated. Deci este clar că atunci când te duci în modul standard, dar atenție, non-HDR, sau în modurile DCI-P3 sau Adobe RGB, vei avea niște culori foarte corecte. Și o chestie care n-am menționat-o mai la începutul clipului este că are un delta E mai mic decât 2, un delta E mediu, evident, dar iată că este validat și de Pantone. Ar trebui să fie un semn destul de bun, zic eu. Și da, uitându-mă așa la el, se vede foarte drăguț. Experiența mi se pare foarte bună. Asta este concluzia, că e o experiență mișto. Este o experiență faină de gaming și chiar și de Office, pentru că ai acele capabilități de KVM, mi se par excelente. Dar spuneți voi, cum vi se pare monitorul acesta? V-ați lua așa ceva? Habar n-am prețul, apropo. Și... apropo, nici TCL nu știe că facem clipul ăsta, știi? Pentru că ne-am dat să ne jucăm cu el. Iar ce am zis, ne-au întrebat, hei, sunteți curioși de monitorul ăsta de la TCL? Și am zis, da, cum să nu? Ceva nou, hai să vedem. Eram foarte curios. Și da, iată că nu pot să spun că sunt dezamăgit. Așa că sunt curios și de părerea voastră. Cum vi se pare? Dacă v-ați cumpăra așa ceva, sau poate aveți deja așa ceva, pentru că sunt convins că mulți dintre voi chiar aveți deja televizoare TCL acasă, cum vi se pare chestia asta? Cam atât de la mine pentru astăzi. Eu am fost Mircea, în spatele camerei am fost mai devreme tot eu, la edit, cine știe, probabil tot eu, sau Ioan, dar o să se vadă aici. Și cam atât. La revedere! Pa, pa!